Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Oh.
Făcătorule al îngerilor și Doamne al puterilor, deschide mie nepriceputului mintea și limba spre lauda preacuratului Tău nume. Precum ai deschis auzul și limba celui surd și gângav de demult, ca să grăiesc și eu acestea, Iisuse, prea minunate, mirarea îngerilor, Iisuse, prea puternice, izbăvirea strămoșilor, Iisuse, prea dulce, slava patriarhilor, Iisuse, prea slăvite, tăria ocârmuitorilor, Iisuse, prea iubite, plinirea prorocilor, Iisuse, prea minunate, întărirea mucenicilor, Iisuse, prea line, bucuria călugărilor, Iisuse, prea milostive, dulceața preoților, Iisuse, prea îndurate, înfrânarea pusnicilor, Iisuse, prea dulce, bucuria preacuvioșilor, Iisuse, prea curate, mintea cea întreagă a celor curați cu fecioria, Iisuse, cel mai înainte de veci, mântuirea păcătoșilor, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Care plângea foarte și precum atunci, milostivindu-te, ai înviat pe fiul ei pe care îl ducea să-l îngroape. Așa înviază și sufletul meu cel omorât cu păcatele, iubitorule de oameni, și te milostivește spre mine care scânție, aliluia.
Înțelegerea cea neînțeleasă, căutând Filip să o înțeleagă grăia, Doamne, arată-n-o pe Tatăl, iar Tu ai zis către dânsul, atâta vreme fiind cu mine, n-ai cunoscut că Tatăl este întru mine și eu întru Tatăl. De aceea ție celui ce ești necuprins, cu frică îți grăim. Iisuse Dumnezeule cel mai înainte de veci, Iisuse Împăratul cel prea puternic, Iisuse, Stăpâne cel îndelung răbdător, Iisuse, Mântuitorule cel prea milostiv, Iisuse, Păzitorul meu cel prea bun, Iisuse, curățește păcatele mele, Iisuse, ridică fără de legile mele, Iisuse, iartă nedreptățile mele. Iisuse, nădejdea mea, nu mă lăsa pe mine. Iisuse, ajutorul meu, nu mă lepăda pe mine. Iisuse, ziditorul meu, nu mă uita pe mine. Iisuse, păstorul meu, nu mă pierde pe mine. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Cu putere de sus pe apostolii tăi, care ședeau în Ierusalim. Îmbracă-mă și pe mine, cel golit de toate faptele cele bune, cu căldura Duhului tău celui sfânt, și-mi dă mie să cânt ție cu dragoste, aleluia. Care ai chemat pe vame și pe păcătoși și pe cei necredincioși. Nu mă trece cu vedere acum pe mine cel asemenea lor, ci ca niște mir de mult preț primește cântarea aceasta. Iisuse, puterea cea nebiruită, Iisuse, mila cea fără de sfârșit, Iisuse, frumusețea cea prea luminată, Iisuse, dragostea cea nebiruită, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu celui viu, Iisuse, miluiește-mă pe mine păcătosul, Iisuse, auzi-mă pe mine cel zămislit întru fără de legi, Iisuse, curățește-mă pe mine, cel născut în păcate. Iisuse, învață-mă pe mine, netrebnicul. Iisuse, luminează-mă pe mine, întunecatul. Iisuse, curățește-mă pe mine, întinatul.
Iisuse, scoate-mă pe mine de strânatul. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă. Iisuse, având în lăuntru, Petru se afunda, iar văzându-te pe tine, Iisuse, fiind cu trup și umblând pe apă, te-a cunoscut pe tine Dumnezeu adevărat și primind mâna ta cea mântuitoare, a zis, Aliluia! Cale și a strigat, Iisuse, Fiul lui David, miluiește-mă! Și chemându-le ai deschis ochii lui, luminează cu mila ta și ochii cei cugetători ai inimii mele, ai celui ce grăiesc. Iisuse, ziditorul celor de sus, Iisuse, răscumpărătorul celor de jos, Iisuse, pierzătorul celor de desubt, Iisuse, înfrumusețătorul făpturilor, Iisuse, mângâierea sufletului meu, Iisuse, luminătorul minții mele, Iisuse, veselia inimii mele, Iisuse, sănătatea trupului meu, Iisuse, mântuitorul meu, mântuiește-mă, Iisuse, luminătorul meu, luminează-mă, Iisuse, izbăvește-mă de tot chinul, Iisuse, mântuiește-mă pe mine nevrednicul, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Iisuse, pe noi de demult din blestemul legii, cu sângele cel izvorător din Dumnezeu Iisuse. Așa ne scoate pe noi din lanțurile cu care șarpele ne-a împiedicat pe noi, prin patimile cele trupești și prin îndemnările spre destrânare, și prin trândăvirea cea rea, pe cei ce cântăm ție, Aliluia! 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 Văzând pruncii evreilor în chip omenesc, pe cel ce a zidit pe om cu mâinile
și cunoscându-l pe el a fi stăpânul, s-au nevoit cu stâlpărea-i plăcea lui strigând Osana. Iar noi aducem ție cântare grăind, Iisuse Dumnezeul cel adevărat, Iisuse Fiul lui David, Iisuse Împăratul cel preaslăvit, Iisuse Mielul cel nevinovat, Iisuse Păstorul cel prealuminat, Iisuse, păzitorul pruncii mele, Iisuse, îndreptătorul tinereților mele, Iisuse, lauda bătrâneților mele, Iisuse, nădejdea cea de la moartea mea, Iisuse, viața mea de după moarte, Iisuse, liniștea mea la judecata ta, Iisuse, dorirea mea numărușina pe mine atunci, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Vestirea și graiurile propovăduitorilor celor de Dumnezeu purtător plinindu-o Iisuse. Pe pământ ai arătat și cu oamenii ai viețuit cel ce ești neajuns. Și durerile noastre le-ai ridicat, de unde cu rănile tale noi tămăduindu-ne, ne-am deprins a cânta Aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Răsărit în lume luminarea adevărului tău și s-a izgonit în șelăciunea cea diavolească Mântuitorul nostru, că idolii nerăbdântăria ta au căzut, iar noi, dobândind mântuire, mulțumire ți-aducem cântând așa. Iisus e adevărul cel ce izgonește înșelăciunea, Iisus e lumina cea mai presus de toate luminile, Iisuse, Împărate, Întăritorul tuturor tărilor, Iisuse, Dumnezeule, Cel ce petreci într-o milă, Iisuse, pâinea vieții, satură-mă pe mine cel flămând, Iisuse, izvorul înțelepciunii, adapă-mă pe mine cel însetat, Iisuse, veșmântul cel de veselie, îmbracă-mă pe mine cel întinat. Iisuse, acoperământul cel de bucurie, acoperă-mă pe mine nevrednicul. Iisuse, dătătorul celor ce cer, dă-mi să plâng pentru păcatele mele. Iisuse, cel ce afli pe cei ce te caută, află și sufletul meu. Iisuse, deschizătorul celor ce bat, deschide inima mea cea ticăloasă. Iisuse, răscumpărătorul păcătoșilor, curățește fără de legile mele. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Iisuse, Fiul lui
când se descoperi taina cea ascunsă din viață, ca un miel spre junghiere te-ai adus, Iisuse, și ca o oaie fără de glas înaintea celor ce o tund, și ca un Dumnezeu din morți ai înviat, și cu slavă la ceruri te-ai înălțat, și ne-ai ridicat pe noi care strigăm ție, Aliluia! Aleluia, aleluia, aleluia. Arătată făptură minunată, arătându-se nou făcătorul, că din fecioară mai presus de fire s-a întrupat și din mormânt a înviat, nestricând pe cețile. Și la apostol prin ușile încuiate a intrat cu trupul, drept aceea minunându-ne cu credință grăim acestea. Iisuse, cuvântul cel necuprins, Iisuse, cuvântul cel nevăzut, Iisuse, puterea cea neajunsă, Iisuse, înțelepciunea cea mai presus de cuget, Iisuse, dumnezeirea cea de necuprins înscris, Iisuse, domnia cea nenumărată cu anii, Iisuse, împărăția cea nebiruită, Iisuse, stăpânirea cea fără de sfârșit, Iisuse, tăria cea prea înaltă, Iisuse, puterea cea veșnică, Iisuse, făcătorul meu, miluiește-mă! Iisuse, mântuitorul meu, mântuiește-mă! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Iisuse, întruparea lui Dumnezeu, să ne înstrăinăm din lumea cea deșartă și mintea spre cele dumnezeieri să o suim, că pentru aceasta Dumnezeu pe pământ s-a pogorât, ca să ne ridice la ceruri pe noi, cei ce-i cântăm lui Aliluia. Aleluia, aleluia, cu totul era cei de jos și dintre cei de sus nici cum nu s-a despărțit cel negrăit, când de voie pentru noi a pătimit și cu moartea sa, moartea noastră a omorât-o, și cu învierea sa,
a dăruit viață celor ce cântă. Iisuse, bucuria inimii, Iisuse, tăria trupului, Iisuse, lumina sufletului, Iisuse, repejunea minții, Iisuse, bucuria cunoștinței, Iisuse, nădejdea cea aleasă, Iisuse, pomenirea cea prea veșnică, Iisuse, lauda cea mai presus de ceruri, Iisuse, slava mea cea prea înaltă, Iisuse, dorirea mea nu mă lepăda pe mine, Iisuse, păstorul meu, caută-mă pe mine, Iisuse, mântuitorul meu, mântuiește-mă, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă. Toată firea îngerească, Iisuse, fără de încetare, slăvește preasfânt numele Tău în ceruri strigând, Sfânt, Sfânt, Sfânt. Iar noi, păcătoși pe pământ, cu buze de Tine cântăm, Aliluia, Aliluia. Aleluia, peritorii cei mult grăitori, vedem de când ca niște pești fără de glas despre Tine. Iisuse, Mântuitorul meu, că nu se pricep să spună cum Dumnezeu cel neschimbat petrece și om de plin. Iar noi, minunându-ne de o taină ca aceasta, cu credință grăim acestea. Iisuse, Dumnezeul cel prea veșnic, Iisuse, Împăratul împăraților, Iisuse, Stăpânul stăpânitorilor, Iisuse, Judecătorul celor vii și al celor morți, Iisuse, Nădejdea celor fără de nădejde, Iisuse, Mângâierea celor ce plâng, Iisuse, slava săracilor, Iisuse, nu mă judeca pe mine după faptele mele, Iisuse, curățește-mă după mare mila Ta, Iisuse, izgonește de la mine trândăvirea, Iisuse, luminează-mi gândul cel tainic al inimii, Iisuse, dă-mi aducere aminte de moarte, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă. Iisuse, miluiește-mă.
Vrând să mântuiești lumea răsăritului a răsăriturilor, venind către apus la firea noastră cea întunecată, te-ai smerit până la moarte. Drept aceea s-a prea înălțat numele Tău mai mult decât tot numele. Și de la toate făpturile cerești și pământești, auzi, aleluia! Aleluia, aleluia, Împărate cel prea veșnic, mângâietorule cel adevărat Hristoase, curățește-ne pe noi de toată întinăciunea, precum ai curățit pe cei 10 leproși, și ne tămăduiește pe noi, precum ai tămăduit sufletul cel iubitor de argint al lui Zacheu vameșul, ca să grântăm ție cu milință acestea. Iisuse, vistierul cel nestricat, Iisuse, bogăția cea neîmpuținată, Iisuse, hrana cea tare, Iisuse, băutura cea nesecată, Iisuse, îmbrăcămintea săracilor, Iisuse, folositorul văduvelor, Iisuse, apărătorul celor lipsiți, Iisuse, ajutorul celor osteniți, Iisuse, îndreptătorul celor străini, Iisuse, cârmaciul celor ce înoată pe mare, Iisuse, liniștea celor învăluiți, Iisuse, Dumnezeule, ridică-mă pe mine cel căzut, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Cântare cu totul de umilință aduc ție eu nevrednicul și stricție ca și cananeanca. Iisuse, miluiește-mă, că nu am fiică, ci trup, care cumplit este stăpânit de diavolul și cu patim și cu urgie este aprins. Și dă-mi tămăduire mie celui ce-ți cânții, aleluia! Luminătorul cel primitor de lumină, al celor dintr-un întunericul necunoștinței Pavel, care mai înainte te izgonea pe tine, socotind puterea glasului celui de Dumnezeu înțelepțitor și a limpezit pornirea ce are a sufletului,
așa și mie luminează-mi luminile cele întunecate ale sufletului, ale celui ce grăiesc ție. Iisuse, Împăratul meu cel prea tare, Iisuse, Dumnezeul meu cel prea puternic, Iisuse, Domnul meu cel fără de moarte, Iisuse, Ziditorul meu cel prea slăvit, Iisuse, Îndreptătorul meu cel prea bun, Iisuse, Păstorul meu cel prea îndurat, Iisuse, Stăpânul meu cel prea milostiv, Iisuse, Mântuitorul meu cel prea milosârd, Iisuse, luminează mintea cea întunecată cu patimile, Iisuse, tămăduiește-mi trupul cel rănit cu păcatele, Iisuse, curățește mintea de gândurile cele deșarte, Iisuse, păzește inima de poftele cele viclene, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Dăruiește-mi har, dezlegătorule al tuturor datoriilor, Iisuse, și mă primește pe mine cel ce mă pocăiesc, precum ai primit pe Petru, care s-a lepădat de tine, și mă cheamă pe mine trând avol, precum de demult pe Pavel, care te prigonea pe tine și mă auzi pe mine, cel ce scânții, Aliluia! Slăvind învierea ta, te lăudăm toți și credem cu Toma că Domn și Dumnezeu ești, cel ce șezi de-a dreapta Tatălui și va să judeci vii și morții. Atunci, adică mă învrednicește șederii de-a dreapta pe mine cel ce zic, Iisuse, Împăratul cel mai înainte de veci, mântuiește-mă! Iisuse, floarea cea cu bun miros, bine înmirezmează-mă! Iisuse, căldura cea iubită, încălzește-mă! Iisuse, acoperământul cel mai înainte de veci, acoperă-mă! Iisuse, veșmântul cel luminat, înfrumusețează-mă! Iisuse, mărgăritarul cel cinstit, luminează-mă! Iisuse, piatra cea scumpă, strălucește peste mine! Iisuse, soarele dreptății, luminează-mă! Iisuse, lumina cea sfântă, strălucește peste mine. Iisuse, de durerile cele sufletești și trupești, izbăvește-mă. Iisuse, scoate-mă din mâna potrivnicului. Iisuse, izbăvește-mă de focul cel nestins și de alte chinuri veșnice. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă!
Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă. Prea dulce și întru tot îndurat, Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, primește acum această puțină rugăciune a noastră, precum ai primit cei doi bani ai văduvei, și păzește moștenirea ta de vrăjmașii cei văzuți și de cei nevăzuți, de venirea altor neamuri asupra noastră, de neputințe și de foamete, de toate scârbele și rănile cele aducătoare de moarte, și din chinurile cele viitoare scoate-ne pe noi, care scântăm ție, Aliluia! Fiului Dumnezeu, miluiește-ne pe noi!